La revedere! Comandant! Da, domnul profesor. Tu când ai terminat de scris lucrarea? Hai mai repede, toți elevii au pus deja lucrările pe masă și au plecat, dar tu ai rămas numai. Oho, serios? Ce te miră? Ia uite-i ora deja. Să mai repede lucrările. Nu. La lucrare să văd ce-ai scris. Tu n-ai scris nimic. Am scris, domnul profesor. Da, întârziați-mă, vă rog. Înțeleg? Lucrare gata. Scrie altă lucrare. 10 minute ai la dispoziție. Cum, domnul profesor? Așa, 10 minute ai la dispoziție. Nu, domnul profesor, nu. Așa să scrie lucrarea. Nu, fac nimic. Eu mă duc acasă, m-am săturat. În ora 4 deja. Nu. Scrie lucrarea. Nu. Cum te-ai întors și ai făcut test? Nu, domnul profesor, nu mai fac niciun test. Eu m-am spărat, gata, gata. Nu. Acum mergi în clasă înapoi? Nu, eu chiar nu mai merg, gata, mă duc acasă. Nu. Coboară chiar am ușit de la lecție. Nu, nu merg, mi-a spus 2, eu nu merg, m-am spărat. Hai să dau testul pe cum te-ai spărat. Nu, nu merg, eu nu merg. Oho, doamna profesor, ați nebunit? Vă ești parcurs? Oho! Oho! Ce voce vreau? Aha, bun. Ai scrie lucrarea, te faci și voi. Ești cu nimic, vă dau și fac. Nu, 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 nu merg. Ești cu mine, nu faci. Chiar acum tu mergi cu mine la școală, înțeles? Nu! Nu! Eu nu merg! Te rog, nu sări. Ori păria! Tu ești nebun la cap, n-ai nimic. Doamna profesor, faceți parcurs, bravo! Wow! Doamna profesor, dă-l încolo de test, iau și frumos, poate nu ne mai ducem mai facem test, vă rog frumos, o să iau. Nu, doamna profesor, că nu, nu, nu ne ducem. Nu, doamna profesor, nu ne ducem, am spus. Gata, s-a terminat. Doamna profesor, parcurs! Doamna profesor!